ați venit. Eu sunt Marius Stoica, coordonator al proiectului Biblioteca de Literatură și bibliotecar de Literatură. Am fost coordonator al proiectului Biblioteca de Literatură de Literatură. E un proiect cofinanțat de APJN, care a fost publicat în 2017, în sesiunea a doua. Acesta este primul eveniment din seria de întâlniri autor public, urmează încă 15, până la sfârșitul octombrie. Printre produsele proiectului se află și, vreau să vă arăt, trebuie să-i aici, aplicația web de YouTube, unde Emilian și-a încărcat Stau jos și cartea de poezie Stau jos și da, și unde găsiți și alte, și veți găsiți și alți autori ARD. Cărțile sunt la liber, sunt în format electronic, ele pot fi, platforma poate fi accesată și pentru dispozitivele de publică, deci e un fel de mare de e-book-uri. Și cam atâta. Am să las pe Emilian. Iar scopul evenimentului este pur și simplu de prezentare, da, prezentarea autorului, primul răspuns și da, să fie mai greșit. În singură cuvinte, am pe Marius să continuăm de la ce a fost. Insist să rămânem pe poze, pentru că sunt poze care o să nu mai fost exact. Că merită să vezi, știi? O să avem și două scurtmetraje pe care tot eu le-am făcut. Sunt filme experimentale care nu o să vă plictisească, cred și sper, pentru că au și o coloană sonoră mișto. Probabil unii dintre voi ați auzit de Romeo Ladislau Oșca, care a fost părintele muzicii electronice, care a inventat sampling-ul, adică el își făcea propriile cutii de muzică, își făcea propriile amplificatoare și el a inventat, de fapt, amplificatoarele din alea tipul LAV, erau pe vremuri, cu care au ieșit din țară cei de la Fairfax. Și acum are vreo 60 de ani și se vine să supraviețuiască într-o țară ca România. Dar este un om excelent și un tip foarte darnic și mi-a dorit o grămadă de piese și am lucrat pe destul de bine, zic eu. Asta pe lângă carte și mi-am notat câteva chestii pe foaie fără să plictisesc, pentru că nu am chef nici eu de plictisește. Astea stau jos nu că din comoditate, ci ca să și vedeți. Vedeți fotorul cu 666. Deci toate sunt poze pe care le-am strâns în timp și le-am pe jos, dacă ați auzit de el, artist vizual și desenator de la Sibiu. Așa mi-a spus că ar fi foarte bine să le folosești și asta ar fi cadrul cel mai bun. Dacă le pierdeți pe astea, putem să vorbim după și vi le pot oferi pe un mail sau altfel, eu știu, sau având, cum să zic, pe eveniment am pus o selecție, poate cele mai relevante, dar acum că mă uit, am impresia că toate mi-au scăpat. Și intrarea în vreau, deci toate detalii, astea e cea mai faină. Da. Afișul pe care l-ați văzut pe net, vreau să încep cu afișul pentru că este tot o poză din astea, sper să apară și caragiale legate la pură cu o bubiță. Deci, în ideea în care banul public este acaparat, este pus pe tabere, nu avem ce să căutăm. Uite că totuși mă află aici și cât o să vă ține vreo să pot să vorbesc despre lucrurile astea. Cum am dat o poezie și de ce este ceva extraordinar? Pentru că toată lumea te pune să explici la prezentări de gen și să devii, începi să devii plictisitor. Când vorbești despre tine, când vorbești după aia și spune și despre alții, deja o iei pe calea aia intelectuală de care toți ne-am săturat
și îi vezi așa cu capul greoi că se plimbă prin ploaie ca niște elemenți care nu mai știu unde îți arunc. Bun. Eu am făcut cunoștință cu poezia contemporană la Axelor și în o capră de creație, care a fost, practic, un catalizator. Am cunoscut o grămadă de oameni generoși acolo, care în perioada de aia dădeau cărți la liber, efectiv, și bere și altele, așa. Și era un cadru foarte prietenos, în care dacă te lăsai să faci ce considerai, ajungeam să facem și poeme în grup, ajungeam să, mă rog, noi oricum treiam într-un, aveam un singur bungalow la dispoziție și chiar așa îi spunea, deci eram 13 pentru un bungalow, la capătul bungalow-urilor, asta mi-aduc aminte, a fost acasoaia, acum 2 ani. Și, da, asta a fost investiția în noi. Și atunci am zis bungalow 6 la cartea de antologie. În timp ce alții, mă rog, dezvăleau gustul și mai știu eu ce și noi nu participa. Deci vreau să zic de tot ce, e de zis. Pentru că la alții e tot timpul plin și nu, au conținut. Deci lipsa de conținut pe mine, asta mă deranjează. Oamenii pe care am cunoscut eu acolo nu sunt oameni cu pretenții academice sau intelectuale, cum am spus, și au ieșit în față tocmai prin faptul că au fost diferiți și pentru că au prezentat ceva ce pe vremuri și chiar acum au putut numi ca fiind avantgarda, adică avant-garde, ține de, de conceptul acela militaresc, cum că cei din prima linie suferă primele frânge, unele mortale. Titlul cărții l-am ales Stau jos și tac, adică nu l-am ales, m-a ales el pe mine, în sensul care eu nu știu ce titlul să dau și asta a fost, cred că, cea mai groaznică chestie, că am terminat o carte și, mă rog, nu aveam neapărat un termen limită, ca să nu zic deadline, că toată lumea se exprimă în anglicism, e mai nou, dar, era, cum să spun, este o chestie care ține de inspirație. Și atunci cineva mi-a spus, nu știu, într-o discuție cu ceva cauză pe pisici sau pe nu știu ce, le castrăm sau nu, eu ziceam că nu, că natura nu le-a lăsat pe lume ca noi să le castrăm și atunci i-am zis la un moment dat, asta e jos și tac. Și zic, perfect, ăsta e titlul meu de volum. Și este, îi se zice poezie, dar eu nu vreau să o consider poezie. Eu vreau să o consider o carte experiment. În documente trebuie să apară ca fiind poezie, că nu poți să mai scrii ceva în loc de ce te pun ei să alegi acolo. Literatură, artă și nu știu ce. La fel ca și pozele pe care le-am făcut, toate sunt experimente și când au venit, le-am captat, de-aia încerc să stau tot timpul cu cu aparatul la mine. Am și postat două chestii astăzi, chiar înainte să ajung de pe stradă, direct erau balte imense în care se reflectau un nor. Și dincolo de nor, după el, erau firele care uneau blocurile și care, bineînțeles, transmit informația pe care o scurcă mass media prin televizoare și prin alte răcini. Vă recomand cei care ați mai consumat filme pe recomandările mele, filmul Patterson, care este foarte bun pe poezie. Și după ce o să fac prezentarea asta scurtă, sper să mă rezum la cât mai, niște lucruri cât mai scurte, o să punem un film și la sfârșit cine vrea să rămână la ultimul scurtmetraj, putem să rămână și acolo. Și o să fac și o citire scurtă. Dacă toată lumea întreabă ce este poetul și plus, părerea mea este că, și m-am mai repetat în alte prezentări, dar țin să o zic, este, poetul este ca un tenismen care vine la fileu și după un schimb nebun de mingi, reușește să o pună imposibil de preluat de către celălalt în partea adversă, dar îi dă cu genunchiul de fileu și atunci se ia și punctul ăla. De unde a pornit toată chestia asta? Eu eram mic, mă uitam la Cartoon Network, era un post de
de unul singur, de la postul respectiv. Dacă vă plictisiți, vă puteți uita direct la imagine. Dar era un desen animat făcut de Chuck Jones, cel care făcea și Tom și Jerry și altele, și era cu un urs, care el era foarte, cum să spun, el era foarte pașnic și nu știu ce, el s-a dus să se bage la somn, să hiberneze. Și între timp, planul cu pădurea se schimba. Intrau ăștia cu defrișările, făceau fabrici, uzine, nu știu ce, și el s-a trezit, a venit cineva și a pus o pălărie în cap, o țigară în gură și o cafea în mână. Și atunci a zis, păi, ce tu de la mâncă, ce mai aștepți? Păi zice, dar eu sunt urs. De ce ești urs? Nu ești urs, ești un om îmbrăcat în urs. Și atunci paranoia lui mergea până la, cum să spun, ducea practic către străinul în camion. Când ursul, la un moment dat, după ce merse la toate, cel mai înalt șef din corporația respectivă, au ajuns la grădina zoologică. Și atunci au urs și eu spus, păi dar tu nu ești urs, că dacă ai fi urs, ai sta în cușcă cu noi. Și, mă rog, de acolo am început să înțeleg anumite lucruri, pe lângă faptul că am învățat și limba din scoarță, cu substratul, cu dialecte și așa mai departe. Pentru că, și chiar am stat și m-am gândit de mic, cum am învățat limba efectiv, fără să am niciun ian, practic, între limba română și limba engleză. Și de-aia, pentru că m-a interesat psihologia, mă motiva, încercam să înțeleg. Și atunci, prin imagine, foarte ușor prins anumite lucruri. Dacă ei zic refrigerator, la noi refrigerator. Și deja se legau anumite chestii. Da. Deci Patterson, să nu uitați, ca și film de poezie, este foarte, foarte fain. Excepțional și chiar am luat o carte de pe net, de pe un site din ăsta. Vă recomand site-ul bookdepository.com pentru că nu percepe taxă pentru transport. Și atunci, oriunde lume ești, poți să-ți comanzi și din Australia și din cărți care nu se găsesc efectiv. Asta pentru ce exact, dar nu numai. Am o grămadă de notițe, tot timpul am la mine un caiet de notițe și tot timpul, dacă nu notez, uit. Și cred că am uitat vreo 20 de poezii de jer. Pentru că nu le-am scris și am zis, lasă mă trezesc mâine cu ideea și pe dracu. Că nu m-am mai trezit. Adică m-am mai trezit, mă gândeam. Așa, nu mai țin în minte. Îi mulțumesc lui Alexandru pentru copertă. Mi-a oferit o copertă extraordinară și am o poveste și aici, la București, la Bookfest-ul de anul ăsta. Mi-a povestit cineva, Mircea Pascariu, care este și el scris la autor. Zice că mi-a oferit un copil și zice, mami, vreau cartea aia. Pentru că eu făcut la nebunie copertă și el avea de creioane colorate și atunci personajul ăla m-a atras foarte mult și atunci am zis, dacă un copil mă apropă, zic eu, foarte ok cu ideea. Rodion, cu care am colaborat, deci acum țin să mulțumesc anumitor oameni care totuși m-au propulsat cartea, în oarecare măsură. Rodion, care merge pe fundaș, o să-l auzi și pe Coroana Sonoră la ultimul film, care mi-a dăruit tot așa un soundtrack extraordinar și care are un album, zice Rosalia, care este de fapt numele Sărăcii de azi. Deci Rosalia este maică-sa care a murit de ceva vreme și ea l-a ajutat practic să-și transforme cariera și să aibă un nume. E cunoscut foarte, foarte pe larg afară, mai ales în Marea Britanie și a noi foarte, foarte puțin. Sau nu pe cum ar merita. Și Razia Costelic cu Răzvan, care mi-a oferit soundtrack-ul pentru primul film, se cheamă, numele lui pseudonimul, se numește Topografă și se găsește și el pe Bandcamp. Tot ce există în eveniment pe Facebook se poate explora, am pus pe pagina o grămadă de materiale și m-a ajutat acolo cum am considerat eu, fiind gazdă virtuală și acum aici. Cosmina Moroșan, care mi-a făcut
cronica de pe spate și mi-a scris foarte frumos pe, pe considerentul că ea este o poetă pe care eu o apreciez foarte mult și care ne-a dat un fi pe educație extraordinar. Este clujancă, mutată, nu știu dacă mai stă în Cluj. Dar în orice caz, îmi bucurește mă, nu? Mi-a dat, mi-a dat un film foarte mișto și zice La Educación Prohibida sau The Forbidden Education sau în română Educația Interzisă, care se găsește pe site-ul Dailymotion, deci pe YouTube, și are acolo dreapta sus un buton de subtitrări. Extraordinar film. Îți schimbă toată viziunea asupra educației. Probabil că se apropie, probabil că nici sistemul finlandez nu se apropie de ce se discută în filmul ăsta. Vasile Leacă mi-a dat un teanc de cărți și un sac de cărți, practic, înainte să plece din Arad. Și Călin Man, care m-a asistat în începerea celor două filme la atelierul Kinemalcon. Marius Toica, bineînțeles, care m-a invitat să vorbesc aici și îi mulțumesc. Și lui Tom, care ne-a promovat cât de cât. Filmul Stop se găsește pe Liceul Cosmic. Eu, pe cât am putut, am încercat să las la liber informația. Acum, recent, a intrat. Liceul Cosmic este o platformă pentru filme și pentru literatură avantgardistă pe bucăți. Deci, fiecare lună apare câte ceva. Am pus accentul și pe metaforă în filmul ăsta, dar se poate percepe și efectiv pe imagine, fără să gândești, deși e un pic mai complex de atât, dar indiferent de nivelul la care te afli, se poate urmări. Și, nu știu, câți ați văzut de aici Stop? Nu gândesc că niciun. Atunci, bugetul pentru al doilea film pe care îl prezentăm aici, dacă de fapt primul pe care l-am făcut, este de fapt faptul că cineva mi-a furat telefonul din bar, lucram ca barman și de pe camere am luat imaginile și am zis că asta o să fie de fapt premisa cu care o să pornim. Și al doilea o să vedeți, o să înceapă cu o coadă, cum ne-am obișnuit deja când am fost acum la București și am avut prezentare, de fapt, lansare de carte, nici nu știu cum se zice. Am văzut peste tot cozi, la cornulețe, la reviste, la țigări, la metrou și te simțeai ca Rusia, fără să exagerez. Mașini din anii 70, din alea, cum vezi că spală pe aici, drumurile și așa. Și, bineînțeles, toate filmele astea conțin lucruri pe lângă care trece, cum e valda aia în care se reflectă nouă și așa mai departe, și lucruri care, de fapt, pot deveni poezie prin faptul că, tocmai prin faptul că sunt banale, poți exploata, ați văzut, aproape orice, cablu, de aici până aici, sau foamea, să nu știu eu ce, asta e la Facultatea de Arte din Timișoara. Da, poate că nu să mai și repetă, dar în fine. Toate poemele pe care eu le-am scris, sau toată poezia se bazează, de fapt, pe intuiție, pe deducție, pe spontaneitate, pe umor și pe, bineînțeles, te regăsește în ele. Dacă nu, atunci încep cu primul pas pe conștientizarea. Pentru unul dintre voi, probabil, imaginea astea par a fi șocante, dar de fapt sunt realități pe care le trăim. Trecem pe lângă ele, le ignorăm și avem după aia o altă impresie asupra realității care ne înconjoară. Și am văzut că tocmai chestia asta s-a întâmplat când am fost la festivalul Discuția Secretă, acum la Arad, când am participat și acolo și toată lumea a fost înnebunită după anumite chestii pe care le vedeți, astea majoritatea sunt din Arad și Timișoara. Așa. Și, bineînțeles, vreau să vă zic și despre Mihai Traianu. Mihai Traianu, care a fost un poet al de an, a murit pe la, nu știu, 70 și nu știu exact, dar
pe poezie. Și acum când am fost la București, am și trimis cărți, era tipul la care am stat, în gazdă, mă rog, când aveam bani de hotel. Și asta a fost cadoul meu, practic, 5 volume, care probabil o să apară într-o colecție legată pe ales. Deci, chestii relevante. Omul a murit înghețat de frig în casă, în anul 2004, nefiind susținut de nimeni și este ca o poezie din asta de pe altă planetă și nu vrea să se limiteze la ce pita din scriitorul sau ce dracu era cu vremea aia. Casa de Pariuri Literare, ca editură, mie mi-a oferit tot timpul libertate totală. Până în ultimul moment, când cu două zile înainte am întrebat pe editor, zic, mi-a venit el un poem și l-am arătat, zic, pot să-l pun? Pot să-l pun liniște. De ce nu? Până la urmă, inspirația bună când nu te aștepți. Dar la ce e mai greu. Cu mine simplitatea, asta e lucrul care contează cel mai mult. Adică, e un mister, dar care te surprinde. Deci, de fiecare dată. Și pe Adis Anu chiar era să-l uităm la începutul cărții lângă copertă. Am scris coordonator, copertă, nu știu ce, Francis Baia, cel care mi-a făcut conceptul, dar l-am uitat pe Adi și zic stop the presses, opriți presa și zic că trebuie să completăm aici cu niște chestii. Și vă recomand niște cărți. Sunt, repet, pe eveniment. Tot ce am zis acum, ca să nu pierdeți nimic, există pe eventul pe care l-am făcut special să rămână niște date. Există editura mea, singura, dar nu vreau să, cum să zic, nu vreau să o ridic în slăb. Există multe edituri micuțe care își fac treaba fără să știe nimeni de oamenii respectiv, are câteva cărți la liber și aveți pe event cu link următoarele cărți, care mie mi-au plăcut foarte mult și sunt cele mai bune pe care le are, sau una dintre cele mai bune pe care le are editura și le-a lăsat la liber, bineînțeles, online, le poți citi. Umilirea animalelor, foarte bună carte de Val Chinic sau Valentina Chinic, numele normal. Casa Scărilor de Corina Berlin, care s-a mutat mai nou la Berlin. Jucăria Mortului de Constantina Cosmic, care rămâne o carte de poezie cult, în sensul că a modelat o grămadă de poeți. Diseptor, care este al lui George Vasilievici, care s-a sinucis la 27 de ani, poet constanțean extraordinar de bun. Și, în ultimul rând, Instituția Marta Coște, de Ionuț Chiva, care iarăși este o carte extraordinară. E, practic, prima carte pe care am citit-o de poezie, pentru că asta e prima de care am dat la Sărbușafura, la care v-am dat de prin cameră. După aia s-o trezit și omul a doua zi și s-o dat seama că îi lipsește și atunci am convenit să o citesc eu acolo, cumva, după aia am găsit-o, nu știu dacă se găsește. Dar mi-a dat seama că la lucrurile astea nu prea, sau mai rar pătrund în biblioteci, în librării sigur, pentru că nu se văd. Deci, interesul editurilor sau cărturăștilor este să vândă. Și atunci au continuă cu aceleași lucruri, care nu se țină prea mult. Deja ai citit o rândă, de câte ori să citești. Și îl recitesc și eu când am ocazia, dar de obicei mă interesează noutate. Chiar dacă citesc Seneca sau Marco Aurelius sau mai știu eu ce. Și bineînțeles, autori străini neapărat merită să încercați niște autori străini, cum este cel care a scris poezia pentru Patterson, pentru filmul care și conține câteva poeme de ale lui. Da. Cred că lui Marius îi plac. Poze. Ce-am mai vrut să spun este că îi mulțumesc foarte mult lui Tom, care m-a primit la Arad Calciu prin 2010 și de atunci mi-a dezvoltat scrisul și prin el, practic, am ajuns să cunosc tot ce a fost în tabăra
de creație de la Săvârșin și fiind parte din echipa de acolo ca jurnalist acreditat. Pagina eventului, cum vă spuneam, este un poem în imagini și un poem chiar din emoticoane. Poți să faci un poem din orice, practic. Și filmul al doilea, Wireless, intitulat, cred că toată lumea știe ce înseamnă Wireless, pentru că avem sau nu avem, așa, și conține 5 sau 6 titluri, nu mai știu exact, care unite creează un poem. Și prin imagine, dar și prin cuvânt. Atâta vreau să închei cu faptul că o să termin prezentarea, că uităm la un fel și după aia citesc dacă sunteți de acord. E bine așa? Bun. Vreau să mai adaug atâta. Încercați să dați totul, chiar dacă circumstanțele sunt împotriva voinței voastre de a face anumite lucruri, nu vă limitați la ce vă spun alții că ar fi, ca fiind general acceptat. Pentru că eu nu consider valoarea ca pe un lucru general acceptat, ci ca pe un lucru în sine, existent deja. Și atât, instituția ar trebui să finanțeze inițiative și nu să le desfințeze, cum s-a întâmplat astăzi, când am aflat că îmi pare rău să spun, dar acolo scrie politică și PSD-ul a desfințat Festivalul Poeziei la Bistrița, care a fost cel mai bun, poate, festival, unul dintre cele mai bune festivale de festivaluri de literatură din țară și nu numai pentru că avea și noi internaționale, pe lângă discuția secretă, care iarăși a fost un festival foarte mișto, au fost urmate de reacții astăzi pe Facebook, eu când am văzut mult, pentru că văzusem cu o săptămână înainte și îmi părea rău că nu m-au invitat. Dar asta este, uite că nu mă apucam oricum. Era la 10 ediții și noi suntem în centenar și, în fine, realitatea este fix pe dos. Asta e toată povestea. La discuția secretă am întâlnit numai oameni faini. Este poate unul dintre cele mai bune evenimente pe literatură și film, arte vizuale, chiar și workshop-uri, adică ateliere, ce nu știu foarte bine engleză. 5 zile sau nu mai știu exact, au fost niște lucruri extraordinare. Și mă simțeam de efectiv în alt oraș, cu, bineînțeles, prietenii mei, fie de la București, fie din Berlin, sau mai știu eu de unde veneau, și cu lumea internațională, mai jucai și un timpul, mai mâncai și o pară sau un măr, că aveai acolo un panel cu ceva, nu cine știe ce, dar avea asigurat așa o decență, care vine numai o dată pe an, păcate. Și atunci încercăm să compensăm cum putem cu evenimente de genul. Eu chiar mă uitam, le uit și eu de multe ori, tot uit, având așa de multe, mă fascinează și pe mine. Și cam atât, să-i dăm drumul la primul film. Cine dorește să vadă toată colecția de poze, vorbim după și vă las un mail.